În momentul în care logodnicul tău a făcut marele pas și te-a cerut de soție, sunt sigură că primul lucru la care te-ai gândit a fost rochia de mireasă. Probabil că visai la o rochie de mireasă anume cu mult timp înainte de marele eveniment sau probabil nu aveai nici cea mai mică idee ce alegere să faci. Indiferent în care dintre aceste situații te afli, decizia finală trebuie luată neapărat în funcție de silueta și de stilul tău. Aceasta este cu siguranță una dintre părțile noastre preferate, și anume proba rochiei de mireasă. Este pragul pe care trebuie să-l trecem împreună cu succes pentru că avem o misiune importantă, să găsim rochia de mireasă ideală. Nici nu știi cât de mult ne mai place să alergăm prin showroom-uri alături de tine și ce satisfacție avem când vedem că mireasa e mulțumită pe deplin de rochia pe care am găsit-o împreună. Pe lângă o prietenie sinceră, îți mai oferim și câteva tips-uri de care este bine să ții cont în momentul în care pornim în această aventură. Fii atentă la croiala rochiei. Probează și iar probează. Fii sinceră cu tine și cu event plannerul care te ajută să faci alegerea. Care sunt zonele corpului pe care ai dori să le ascunzi? Ce ai vrea să scoți în evidență? Odată ce am analizat cu strictețe silueta ta în fața oglinzii și ai probat toate tipurile de rochii, alegerea se rezumă la căutarea câtorva modele care am observat că te pun în valoare cel mai bine. Dintre modelele care te avantajează, trebuie să alegi ceva ce se încadrează perfect cu povestea anunții tale. Trebuie să ai o viziune clară asupra anunții în momentul în care pornești în căutarea rochiei, pentru că ea trebuie să se completeze perfect cu tematica anunții, locația, decorațiunile din sală, dar nu în ultimul rând cu personalitatea ta. Lungimea este și ea un criteriu important, care va schimba total look-ul tău. Este recomandat ca lungimea rochiei să fie direct proporțională cu lungimea voalului. Rochia lungă și voalul foarte lung sunt foarte potrivite pentru nunțile formale cu un număr mare de invitați. Un detaliu foarte important este culoarea rochiei. Probabil, ca și majoritatea mireselor, vei vrea să porți o rochie albă. Ceea ce probabil nu ai luat în considerare este faptul că există multe nuanțe de alb pe care trebuie să le poți diferenția, pentru că doar anumite nuanțe ți se vor potrivi cu tenul și trăsăturile tale. Dacă vrei un efect wow în ziua anunții, poți încerca un look de revistă mizând pe o rochie cu o trenă interminabilă. Imaginea de basme este garantată, însă trebuie să-ți asumi din start faptul că îți va fi foarte greu să umbli și să dansezi o noapte întreagă. O soluție ideală ar fi să ai două rochii de mireasă pregătite pentru marele eveniment, dintre care prima purtată să fie cea cu trenă, după care să o schimbi cu una mai ușor de purtat. Indiferent care va fi rochia ta de mireasă, trebuie să o cauți din timp și să o cumperi doar atunci când simți că ai găsit-o pe cea cu adevărat specială. Odată cumpărată, rochia trebuie completată cu o coafură impecabilă. Ne auzim tot aici peste 2 săptămâni la ora 21.